Salutare lume, sunt de la MK cu prietenul meu Alex.ale12. Salut! Și după cum vedeți mi-am luat o Lamborghini nou, Infernus, așa da. Și am uitat să vă spun ce joc jucăm astăzi, să am logic. Și nu numai astăzi. Tot timpul. Exact. Deci unde spui să te duc? Pe anunț? Până la cine, da. Bun. Și după cum vedeți și pe V l-am Infernus, nu se spune că l-am închiriat, da? Bă, nebun. E bună, dracu. Bă, da, să vă mai spun. Tibi Stanciu, ești un prost dacă te joci acest videoclip și, na, Tibi Stanciu pe RPG1 este lider de facțiune la RSPD. Ești un prost, frate, n-am ce să spun, deci, ești cel mai prost de pe jucător de pe ăsta, deci, să vă spun ce am făcut. Am aplicat în RSPD, am fost acceptat, am dat testele teoretica, practica și m-au picat la cea de arme și nu toți au dat cea de arme, numai pe mine m-au pus să dau cea de arme. La mea și piciorul, nu e mașină, că mi-a explodat. Hai, că ne întâlnim de la casă. Și după cum vedeți, mi-am parcat mașina pe această frumoasă casă spintecătoare. A dus spintecătorul. Și e foarte frumoasă această mașină. Da. Plătim și reparații că ni s-au dat după căcat de mașină. Și Infernusul ăsta am vrut să-l dau la schimb pe Bullet și după cum am văzut la DS, am vrut să... am făcut un test pe Bullet și mere ca căcat. Bă, cred că intrăm și pe extrem, mai imediat. Da. Să publicăm și serverul așa. Da. Dacă nu o să ne găsiți pe serverul ăsta, o să fim garantat pe celălalt. Sau... și o să vă las link-ul de la și acest server în descriere și de la extrem în descriere. Serverul este pentru oricine, maxim 350 de player. Sper să iau și ceva gratis, promesc, între ghilimele, dacă fac promovarea la acest server. Da, și sper să facem și noi un live vreodată pe YouTube și abia aștept, adică nu știu când o să facem și noi live pe YouTube, abia aștept. Hai să mergem la paintball, bă. Mergem la paintball, dar cam plictisitor, spun eu. N-are nimic, intrăm la paintball și apoi intrăm dincolo pe os. Bun. Da. Bun, am ajuns. Da, este o luptă. Cred că este event. Nu știu ce să paintball. Am intrat, intră. Hai că participăm și noi o tură la eventul ăsta. Da, am intrat deja. Și eu am intrat. Mi se pare de căcat. Cred că suntem acum noi doi. Este cineva lângă tine? Nu, dar o să fie pentru că e event acum. Ar fi bine să filmăm noi doi. Dar, da, au mai venit unul Mortex. O să participăm fără să vrem la event, fără să știm că este event. Organizatorul eventului a intrat fix lângă mine. Deagle. După aia intrăm pe extrem, punem pauză la filmare, intrăm pe extrem și intrăm la os. Și minigun. Și mai multe. Ăsta, acum ești nebun. Băi, ești nebun. Mi s-a pus acum când am intrat aici anunțul. Ai de viața mea. Vând Infernus un capa kilometru preț, o păcăcină în capa nu scad, nu, dar nu suna, n-a fi bună, eu nu-s... Cum mă dracu aici să... Oprește și telefonul, bă. Ce telefon? Nu mi-l opresc, că nu. Noi facem echipă, nu? Ne, vedem pe filmare și apoi nu-i bine, că apoi ne poate da warn, admin și alte chestii, deci... Nu. Deci după cum vedeți, sunt foarte slab. Pe toți, mă, pași. Deci după cum vedeți, sunt foarte slab la Deagle, nu știu ce am. După când mi-am cumpărat și eu mouse-ul ăsta de gaming și tastatura. Da. Și mă bat acum cu Alex, prietenul meu, nostru de viață. Dacă vă place, dacă vă place, dar nici nu eu te-am luat, să moră Cipi dacă eu te-am luat. Băga mea și eu piciorul în gură. Părințul mătii. De ce ești prost, mă? De ce? De ce ești prostă? De ce? Ești nebun, băi, instant, îmi dă două glon, băga mea și o măta.
Oh, hai că n-avem ce face la ăsta pe imbol. Slab la digger, asta e. Hai să-mi bag asta mai mare. Așa, pe. Oh, 4. Bă, dați mai prost ca dracu. Din câte văd, pințul cel mai bun. Hai frate că te iau. Bravo, mort. Nu ți-am. Dar nu-i corect, băi, deci îmi pui mei 2 pe 1. Oh, nu ți-am că fur chinuri. Prințul De fapt, eu mă chin, alții se chinuie, eu fur. Vrei clan, are 50 de sloturi. E până în 20 ianuarie, 900 capa. N-am doar Infernus. Îmi pare rău. Vorbesc acum și eu ca lumea. De trecu. Tu mi-ai dat. Nu. Deci să mor eu dacă am un kill, bă. Am 7 de dead-uri, dar n-am un kill. Mama, lăsii. Dar n-am, eu am 7-7, știi? Bă, dar tu, mă, și trebuie să pun pe tine, mă. Am un kill și eu în sfârșit. Bă, da, bă, ești chiar hon. Hai, mana mea, bă, dar nu-i corect, bă. Deci nu-i corect, eu mă piși pe el. Aia, ce dracu, mă! Da. Ce-i Dar la prințul. Bă, mă, puii mei. Mai WC, mă. După ce se gata... Unde? Bă, să dau... Infernusul pe un clan de 20 de zile. Nu. Până în 20 ianuarie. 50 de sloturi la 900 de, adică pe Infernus. Plus 6 de capa de el. Da. Că tu ești în plus. Să verific câte zile are și slots. Acum filmez și sunt la Paintba. Opa, meta! Bă, mergeți, băi, în puii mei. După ce cântăm într-o runda asta o să ieșim de pe acest server, adică, nu știu, prima dată văd Infernul sau fac ceva în puii mei. Și apoi o să ieșim de pe acest server, intrăm și noi pe un server mai frumos. Poate avem și ori, nu știu. Da, bun. Vreau pe server. Ce mă dat serverul ăsta, nu pe șpel. Bun, ne vedem pe celălalt server. Pam, pam, pam. Nu. Am revenit cu filmarea și suntem alături de Mastery, adică Alex.12 și o să mă bat cu el la OS și suntem pe serverul Master Road, eu câștig, dar suntem pe serverul extrem O să aveți în descriere. Christmas. Și o să aveți și serverul în descriere. Băi, nu ești țigan. Dar nu ești tu urât. Nu ești niciunul să trăiască, bă. Nu lăsăm, bă, aici e nevidovat în puii mei aici. Mai tehnică, gata. Aici, după cum vedeți, suntem la /os, așa, da? Simplu, /os. Bun, și... Osul de la club. Exact. Și o să aveți viața setată un... Hai de capul meu ăla! O să aveți viața setată dacă intrați aici un HP și un Deagle. Bun. Și ca să omorâți un om trebuie un LOL să dați. Uite așa, frumos în el să moară. Uite așa frumos, vedeți? Cum dracu, bă? Un glonț trebuie să dați în el și o să moară și alte chestii și chestii.
Uite, dacă eu filmez aici și tu trebuie să fii acolo principalul să moară. Uite, vedeți? După cum ați observat. Aici ne întâlnim noi pentru ganguri pe RPG. Hai bă, asta nu-i corect, bă! O, să te piși, am o freză. Extreme kill! Nu-i corect, băi. Băi. Bun, arată încă o dată. Plus 50 HP, iai, doamne. Dar nu ne urcă viața, stai că... Am observat. E căcat serverul ăsta cu cea la 100. Dar de ce nu ne urcăm mă viața aici? Băi, du-te mă, mama mătii. Aha. Da, nu-i corect. Da, nu-i corect. Cum să fie corect? Ce a fost? Nu degeaba am modul ăsta frumos, băi, cu ținta asta mea frumoasă și sexy. Mai ce? Da. Bun, și după cum vedeți, îl cam iau pe Alex și el e cam slab, după că da. Ioi! Nu, dă deci încăcat. Bun, după câteva secunde. Pom, mai intrat unul. După câteva secunde a mai intrat unul. Extrem kill! Ce pana mea mă cu mine? Da, dă-te și încăcat. Așa. 2 pe 1 nu-i corect, băieți, deci să vă învăț eu minte. Doi pe 1. Ah. 2 pe 1 nu-i corect. Bă, dar tu vezi că vin mai mulți pe și tu ești prost. Și nu faci nimic. În loc noi care suntem un gang, să ne apărăm. Stai mă, n-am că suntem mai... Dar nu contează. Evit, da, dă-te mă încăcat. No, Cum dacă să nu fac eu contează... oameni, să fiu bun. Mai va tu ca un nabrală. Uite, ia uite, nu s-au trezit nabrală. Glumesc. Bă, da, nu-i corect, băi, cum să fie. Nu-i corect, băi, jabre. Tuți! Băga mea și mă. Scuzați limbajul. Limbaj vulgar, vei lua bani pentru o zi. Adă-te mă în pisici. Speed-ul killing-ului nu se pune. Adă-te băi, mama mătii, Andrei Sampu mătii. Bun. Să gata să am și VIP pe acest server. Da, căcat. Alex face ravagii pentru... Hua. Andrei Sampu, răspunare frumoasă și... Ce dracu are mouse? Să mă dacă înțeleg ce are mouse-ul. Ești polițist și mergi ca mine, măi. Băi, uite ce fac tăi, că mai vorbim. Uite-te la... Ce mă, dar cum pana mea? Da-te băi, mama mă. Știu să fac cât dar nu merge în cat. Da. Cât veni... Băi, am bat piciorul oamenilor voștri, doi handicapați proști gătați. Nu vreau să mai fac cât că s-au uitat are mouse-ul și... Futuți. Uite-mi pana mea din am.
tu-ți morții tăi de mouse. Și am Livă. Două. Bun, lume, cam atât a fost și cu acest episod și vă mai aștept și alta. Salute și mă și tu. Ciao, ciao. Da, asta să mă fac o rundă și apoi. Bun, vă salut YouTube, pa, pa. Mă piși pe fundul, da, da. Pa, pa.